Salutare și bine ați venit la Coasta de Est. Azi avem un Golf 5 1.4 TSI care reclamă niște zgomote cam nasoale la pornire. O să vedem imediat. Three, two, one. După cum bine știți, noi ne luăm aproape toate sculele de la băieții de la Gebo. Raportul calitate-preț este senzațional și gama este enormă și trebuie neapărat să stați până la finalul clipului pentru că există două truse pentru voi. Așa că hai să mergem să ascultăm Golful cel mai bine într-o primă fază. Și încă ceva care s-ar putea să vă intereseze. Frații noștri de la Gebo au de astăzi până duminică Season Sale. Asta înseamnă peste 1000 de produse la mega prețuri. Lasă un pic. Un pic de liniște, băieți. Când ești pregătit, atinge-o. Dai. Băi, ești nebun? Bă, dar nu se oprește. Ok, păi de când am văzut cum, sau de fapt după ce am văzut cum face mașina, am ajuns la concluzia că o să trebuiască neapărat înlocuirea distribuției și neapărat înlocuirea pompei de înalte. Pompa de înaltă și distribuția o să trebuiască înlocuite pentru că produc un zgomot ciudat. Distribuția 100% e lanțul întins și întinzătorul uzat și o să trebuiască înlocuite cu tot cu patine. Și la pompă se aude un sunet dubios. Ideea e că după ce înlocuim și distribuția și pompa, eliminăm un 80% din toate problemele care ar putea să apară pe viitor. Lanțul să nu se rupă și pompa să nu producă daune mai grave la arborile cu came de pe partea cu admisie. Ulei care să zicem că dacă e odată, nu știu, cu 100 și un pic de mii de kilometri e normal. Dacă apare în scurt timp, nu e deloc ok. De ce? Păi este ulei din turbo către galeria de admisie. Pe partea asta de admisie ar trebui să fie doar aer cu vapor de ulei. Când apare mai mult ulei, deja e o problemă. Ori cu turbina, ori cu partea de filtrare gaze de carter. De separare gaze, de fapt. Separarea gazelor de ulei. În momentul în care trece prea mult ulei, e o problemă. Că mașina o să consume și o să dea fum și alte chestii. Da, mă, cum ne-am făcut noi planul, că schimbăm distribuția și pompa, a confirmat și clientul, e ok. I-am explicat că are și un număr de kilometri și că face un zgomot un pic neplăcut pe lângă distribuție. Deci se face cu tot. Să face cu totul, da. Și bineînțeles i-am zis, sper să fie ok variatorul, Da, care se vede la demontare. Ce demontă. Frâna de accesorii pare originală. Originală înlocuită, nu originală de când a ieșit din fabrică. Și avem chestii gen. Deci o să recomandăm înlocuirea. O să verificăm imediat și rolele și vedem dacă facem tot kitul sau doar cureaua. Avem rola de sus, care în momentul în care o învârtim se oprește normal și rola de jos.
care se aude și rulmentul și se învârte în neștire 30 de secunde fără niciun stres. Deci o să trebuiască înlocuită rola cu tot continzător și rămâne la alegerea clientului dacă vrea să înlocuiască și rola de aici odată cu tot kitul, să știe că au fost făcute toate, sau doar înlocuim rola de aici și cureaua. Stai așa. Zi mă, ajung? Ajung așa de el? Aline, când dă asta, poate că face... 3, 2, 1... Mai dau una? Mai de una! În gură. Ne apropiem de un moment în care, de fapt, urmează să dăm suportul de motor jos. Înainte să-l demontăm, o să verificăm starea cu greutatea motorului în el. Aici jos, fix unde am pus eu unealta asta de metal, atinge cauciucul de sus, de pe suport, jos, pe longeron. Ideea e că aici trebuie să avem vreo 3-4 mm. În situația de față, toată greutatea motorului e lăsată în longeron și o să transmită toate vibrațiile. Avem nevoie și de suport de motor nou, care este original al mașinii, cu code original, deci e clar că n-a fost înlocuit. O să vorbim cu proprietarul să vedem dacă este de acord să-l înlocuim. Deci distanța de aici până aici ar trebui să rămână la fel și după ce se lasă greutatea motorului, sau să scadă doar cu 1 mm 2, dar în niciun caz să nu atingă bucata de sus de cauciuc pe bucata de jos, că atunci să transmită toate vibrațiile în caroserie, se simtă în volan, în scaun. Astea două aici. Și în momentul în care e foarte vechi, se mișcă foarte ușor. Exact cum e. Ăsta e la fel de vechi, la fel cu cod de original al mașinii din 2005-2006, acolo. În spate aici, astea două găuri trebuie să vină la nivel. Ca să vină la nivel, trebuie să fie acționate amândouă în același timp și ok de către lanț. În momentul în care lanțul s-a întins, alea nu o să mai vină acolo și nu pot să bag cala. Și am nevoie de Dragoș. Bine, mai întâi o să dau lanțul jos, ca să pot să le învârt pe fiecare separat. Și după o să le învârte el câte una separat până reușesc să pun cală. E acolo pe main, ai văzut? Arată tu ce și cum, unde trebuie să vină. Bine, s-a mai făcut distribuția asta, dar arată. Una bucată cală pusă fix aici și să vină pinul de aici și cu pinul de aici în găurile astea două. Una aici și una aici. Ok, gata, Dragoș. Ideea este că încă nu avem piesele noi, dar o să-l comparăm vizual cel puțin cu cel nou și eu zic că e un pic mai lung ăsta de la uzură. Și chestia asta care permite să facă burtă între ghilimele. N-are voie să facă acolada asta, adică ar trebui să fie mult mai fix. Asta este alternatorul care la 1.4 TSI vine prins pe capacul de la distribuție și trebuie să-l demontăm ca să reușim să scoatem capacul. El, polenderul de la tur de la turbo și o rolă de ghidaj de la accesorii. Ideea e că pigulițele astea două de la alternator rămân fix în poziția în care au fost când l-am demontat. E ok, ar intra, dar intră foarte, foarte greu și o să folosim tot șurubul lui și o tubulară de 19 să le tragem un pic înapoi ca să se monteze mult mai ușor. Și o să facem chestia asta. Și o să facem o improvizație de presă. Am putea să-l împingem cu un ciocan sau ceva, dar nu prea e ok, că se poate rupe o ureche. Și
Și acum nu știu dacă se vede ceva aici. Da. Și o să se vadă pe partea asta la altă. Uite, fix că l-am scos, 2 mm. Cât se vede piulița scoasă în exterior. Facem aceeași chestie și la asta și e tot ok. Sunt niște chestii pe care le-am făcut de fiecare dată, dar n-am mis-o niciodată pe clipuri. Bine, au fost la unele nu aveam acces să scot alternatorul afară și mă chineam eu cu un șurub acolo pe mașină să fac aceeași operațiune și nu stăteam să filmăm treaba asta, dar e bine de știut că trebuie să împinse piulițele astea. Ia, am văzut acum că mai are o urmă aici, tot de la lanț și cu asta de aici. Da. Suntem pregătiți? Deci, de acum în 4 ore putem să pornim motor. Am timp să asamblez pentru că are timp de montaj simmering, timp de așteptare până să pornim. E un material elastic și trebuie să-și ia forma vibrochenului. Și are pe foița asta din cutia lui. Se montează 4 ore, start și e tot în regulă. Bun, deci asta înseamnă că La 5.32 ai zis tu atunci, deci 32 îi dăm cheie. Bine, dacă reușesc să asamblez restul componentelor până la 5.32, da, eu cred că am timp. Precizăm că o oră e pauza de masă. De la 2 la 3. Sam, tu termini acolo cutia? E gata? Asta este filtrul mașinii, filtrul care a venit mașina și asta e un filtru normal de 1.4 CAX-A. Uite care e diferența între ele. Nu-mi dau seama dacă influențam vreun fel cantitatea de ulei sau modul în care mergea mai departe, dar e foarte diferit asta de asta. Și acum o să montăm pe ăsta nou. Bă, am vorbit cu proprietarul și mai lasă cureaua și rolele pentru altă dată. Și suportul. Și suportul de motor, da. Da, i-am trimis filmulețele, dar probabil nu se încadrează cu banii. Dar rămâne pompa. Rămâne distribuția și pompa, cum am vorbit. Da. Partea bună, dacă schimba totul acum, îți dai seama că manoperă zero. Da. Și dacă se rupe cureaua, asta e altă treabă, dacă se rupe cureaua, o să aibă așa, piese, platformă, manoperă. Da. Pe când acum, manopera era gratuită și nu e nici cazul de platformă. Da. Da, asta e, îți dai seama, nu... Da, eu am văzut mașina cu cureaua de accesorii ruptă din cauza unei role care a mers până de toți banii până s-a rupt și din păcate când pleacă de acolo, când începe să încingă și așa, face și alte ravage. Adică când scapă cureaua, poate să mai agăți și alte chestii, în furtună, chestii și nu știu, poate să... De exemplu, oamenii au văd la modul, e doar o curea de accesorii sau ceva, dar nu mai învârte pompa de apă, fierbe motorul, adică nu e chiar de neglijat, dar... Am explicat, am comunicat, s-a luat la cunoștință. Asta e.
Deci, prima dată o să învârtim motorul, că nu o să zic că îl pornim, fără bobine și fără bujia de la numărul 1, ca să își ia ulei, ca să amorseze tot sistemul, să încarce lanțul, să se încarce întinzătorul, nu lanțul, de fapt să se ungă și lanțul, să fie totul ok. Și după, la a doua încercare, băgăm bobinele și auzim cum pornește și cum se aude. Oricum, indiferent de situație, mașina se aude un pic diferit acum, după ce s-a făcut toată operațiunea, pentru că s-au descărcat foarte multe chestii și o să dureze ceva până se încarcă toată instalația și de benzină și de ulei. Deci e posibil să se audă câteva secunde dubios și după oprită și pornită din nou și vedem ce este. Haide, Dani, dai tu cheie? Gata? Gata. Păi dai-le? Când ești gata, ai dai, Dani. Am pus contactul. S-a auzit. Și ai plecat. Ok. Se aude un pic diferit față de prima dată. Parcă... Dai. Parcă îmi place sunetul. Asta e mașina aia care a venit cu... Tocmai ne-au trimis băieții de la Gebo două truse de genul ăsta și vrem să știm de la voi în ce situație v-ați trezit că auziți un sunet după care v-ați dat seama că era ceva cam nasol. Scrieți acolo jos în comentarii și ne vedem data viitoare. Pa, pa!